Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ați venit dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii noiembrie pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem ca întotdeauna cu provocarea, să vedem care este ea și apoi vom trece la surpriză. Hai să vedem, Capricornii mei frumoși, care este provocarea lunii noiembrie pentru voi și ce sfaturi putem să găsim pentru a trece cu bine peste ea. Da? Hai să vedem. Ok. 4 de spade. Provocarea este odihnești în primul și în primul rând. Spadele înseamnă mintea noastră, înseamnă gândurile noastre. Aici e vorba de a face puțină curățenie, îmi vine să spun, în modul în care mintea ta te consumă, practic, îți consumă toată energia și se resimte în corpul tău. Corpul tău probabil că este foarte obosit, tu din cauza minții care tot timpul e în priză, corpul tău nu reușește să se recupereze, da? Ești provocat să faci o anume meditație asupra gândurilor tale care nu încetează odată. E vorba de o provocare de a-ți calma gândurile, îmi vine să spun. Mai ales pentru cei care vă regăsiți cu adevărat în faptul că trupul vostru dă semnale că este foarte extenuat. Da? E vorba de o pauză mentală. Pentru unii dintre voi poate că nu ar strica să vă apucați de meditație. Meditație care să vă ajute să vă nu vine să zic să vă descotorisiți de gânduri, pentru că gândurile există în mintea noastră, niciodată nu or să plece din mintea noastră, da? Doar că să fim atenți la gândurile care ne trec prin cap. De-aia spun o meditație care să servească, practic, în a ne observa gândurile care ne consumă foarte multă energie și corpul începe să se resimtă. Despre asta e vorba. Căutați meditații de genul ăsta care să vă ajute să vă detectați acele gânduri de care trebuie să vă descotorosiți pentru că vă consumă psihic și fizic. Asta îmi vine să zic. E o perioadă în care trebuie să cauți odihna. Ești provocat să cauți odihna mentală. Hai să vedem ce te poate ajuta. 8 de bâte. Interesant. As de cupe. Magicianul. Ok. Și turnul. Ia uite, ce carte interesantă. Moartea și transformarea aici. Pentru unii dintre voi, faptul că sunteți provocați să vă luați o pauză de gândire, să vă luați o pauză de gânduri destructive sau consumatoare de energie, de resurse, da? Ce vă poate ajuta să luați această pauză este probabil să vă îndreptați atenția către altceva. Aici vorbim despre a te deschide către, nu știu, mie îmi vine să spun socializare, nu știu de ce îmi vine socializare. Caută-ți să ai alte scopuri. Îndreaptă-ți privirea către, nu știu, persoane care te umple din punct de vedere energetic pe pozitiv. Îndreaptă-ți privirea către proiecte care îți fac plăcere. Caută informații care să te liniștească sufletește, care să te ajute să devii un pic mai, hai să spunem așa, mie vine să spun mai încrezător în
tine, în propriile tale forțe, în propria ta persoană, să lucrezi cu autostima ta, să te simți din ce în ce mai pe picioarele tale și mai încrezător că tu ești stăpânul vieții tale și că nu-ți lipsește nimic în tine să îți manifesti viața pe care vrei să o trăiești. Da. E vorba despre a-ți obliga mintea să tacă, a-ți lua o bună pauză în care să te odihnești cu adevărat și mental și fizic, dar în același timp, pentru că asta te poate ajuta, în același timp să îți umpli timpul cu altceva, pentru că mintea ta stă fixată doar pe negativ. Să nu uităm că suita de spade este una care ne arată cât de mult ne putem distruge singuri, din punct de vedere al gândurilor noastre destructive. Înaintea patrului de spade este treiul de spade, care ne vorbește despre dezamăgiri, despre eșecuri și așa mai departe. Dacă tu stai cu gândul centrat doar pe eșecuri sau pe Doamne, ce viață de rahat am și mintea ta tot timpul te ține acolo, corpul tău e tensionat sau este vai de capul lui săracul, abia te mai dai jos din pat așa, nu mai ai nici viață socială, nu mai ai absolut nimic aici, normal că nu mai ai nicio speranță să manifesti altceva pozitiv în viața ta. Și aici toate cărțile astea ne spun, ok, îndreaptă-ți privirea către altceva, alte planuri, da? Pentru că vei putea manifesta altceva. Cea mai mare manifestare din viața noastră este marea lumină care se face în capul nostru și ne dăm seama, băi, acum accept într-un fel sau altul cu turnul, accept să mă eliberez de toate gândurile astea negative, accept să stau și eu cu mine, uite așa, stau cu mine și îmi privesc gândurile dacă vrei, sau îmi gândesc gândurile care îmi trec prin cap și zic, Doamne, cum de mi-a dibăcit mintea în halul ăsta, mi-a dibăcit, nu cred că e corect spus. Mi-a bubuit mintea numai prostii în ultima perioadă, da? Am stat numai cu gânduri negative, m-am izolat, de ce nu? Patrul de spade este arcana minoră a eremitului, da? Am stat singur cu, nu știu, refulările mele, cu tristețile mele, cu dezamăgirile mele, cu eșecurile mele. N-am putut să văd altceva până acum. Acum sunt provocat să iau o pauză și să-mi gândesc gândurile sau să-mi privesc gândurile, să văd de ce, Doamne iartă-le, le mai dau voie să mă țin în continuare aici în consumul ăsta constant de resurse interioare, pentru că resursele le poți găsi din nou aici. E vorba, poate fi, de ce nu, pentru unii dintre voi căutați-vă un hobby care să vă aducă la acea încredere nemărginită în voi înșivă, în forțele voastre, da? Pentru a distruge odată pentru totdeauna tot ce nu ți este benefic pentru tine și a construi o nouă viață aici cu puterea magicianului. Avem puterea să construim o viață cu niște baze cu adevărat sănătoase, pentru că până acum am mers așa pe un teren minat continuu din cauza acestor gânduri care tot timpul erau pe negativ. Ești provocat să-ți iei această pauză bine meritată în care tu să te observi cum gândești. Dacă e pe negativ, fă ceva. Ai toate oportunitățile aici ca singur să-ți faci îndreptându-te, bineînțeles, încet, da? Deci aici e un întreg proces, dragii mei. Vorbim despre procesul morții și a renașterii. Nimeni nu se naște din nou, să zicem așa.
dacă nu face un proces. Nu astăzi vreau ceva și gata, mâine am renăscut și mi-am pus viața pe picioare. Nu există așa ceva, este doar o iluzie. Cine zice că a făcut dintr-o dată, s-a iluminat, s-a trezit și vai, a început să-i meargă bine dintr-o dată. Nu, e un întreg proces. Important e să intri în proces, să te deschizi către hobby-uri, către lucrurile care îți fac plăcere, către a lucra cu tine, ca să ai o autostimă bună și o încredere totală în tine însuți, ca să ieși din haosul în care trăiești, ca să ieși din a-ți vedea viața ca pe un dezastru și a o construi tu singur cu mânuța ta. Despre asta e vorba. Foarte tare. Da, hai să vedem surpriza. Care este surpriza pentru Capricorni? Ia uite, 9 de monede, o carte foarte bună și foarte pozitivă. 9 de monede ne reprezintă o persoană care are foarte mult respect de sine, o persoană căruia nu-i lipsește absolut nimic, are toți porci în baltă, persoana asta, da? Nu are nevoie de nimeni și de nimic să-i spună că trebuie să mai facă ceva, da? 9 de monede este cartea după cum am zis, a respectului de sine, dar a acele persoane care este foarte mândră de ea însăși. Da? Mândrie. Hai să vedem ce-i cu el, ce-i cu ea, cu surpriza. Da? Regina de cupe, 6 de bâte, 6 de monede, foarte frumoase talarea voastră, dragii mei, și Marea Preoteasă. Eu cred, uite și aici, turnul. Deci aici, eu cred că este o lună de iluminare pentru foarte mulți dintre Capricorni vor înțelege. Foarte mulți dintre voi veți înțelege ceva în ceea ce vă privește începând cu această lună noiembrie. Acum, pentru că pleacă Pluto din Capricorn și în sfârșit face curățenia aia cu adevărat, da? Pe 19 noiembrie iese Pluto din Capricorn. Poate tu te vei simți devastat în toți acești 15 ani cât a stat în casă la tine, poate că te-ai simțit că ți-a fugit pământul de sub picioare și ai trăit pe teren minat toți acești 15 ani. Ideea este că tot ce a vrut Pluto, eu mereu spun același lucru, Pluto este planeta considerată cea mai malefică dintre toate, dar nu are un rol de malefic, are un rol de a ne transforma, de a ne face mari, de a ne maturiza cu adevărat, da? De a ieși din zona cunoscută și de a crește. Orice planetă transpersonală, adică Pluto, Uranus și Neptun, au rolul de a ne crește și de a ne deschide mentalitatea. Pluto n-a vrut să facă altceva la tine în casă. În 15 ani, în ăștia 15 ani de zile a vrut doar să te facă cumva așa să fii pe picioarele tale. Aici vorbim despre surpriza, această surpriză este despre a fi mândru de tine. Dar nu cred că pleacă de la tine, pleacă de la o persoană aici. Avem o persoană de sex feminin, ar putea să fie, de ce nu? Sau dacă este un bărbat foarte, hai să-l numim înțelept, o persoană spirituală, este o persoană foarte prietenoasă, poate fi un ghid spiritual pentru unii dintre voi, care îți scoate în evidență faptul că ar trebui să fii mândru de tine. Da? Îți scoate în evidență faptul că ar trebui să te îndrepți către a te uita mai mult, îmi vine să spun, în oglindă, să vezi câte calități ai, pentru că ai foarte multe calități pe care tu nu le pui în valoare, care tu nu le pui în evidență, de fapt. Da? Nici măcar tu poate nu le valorezi. Aici, dacă vorbim de valoare de sine, de respect de sine, de știu ce merit, știu ce resurse am, știu ce zace în mine, că sunt bun la aia, dar eu nu le scot în evidență, ci le las așa. Cineva le va scoate în evidență în această perioadă pentru tine. Surpriza este asta, îmi vine să spun. Da? Această persoană va scoate în evidență multe calități ale tale. Mare grijă să nu ți se urce la cap, pentru că foarte repede putem cădea în această capcană a ego-ului. Pentru că 6 de bâte și ea este o carte a mândriei. Da? Aici avem o persoană, uite, cu spatele drept, cu capul sus, ca și cum uite unde am ajuns.
Și este foarte ok să recunoști că ai ajuns undeva, da? Să fii mândru de tine, dar să nu cazi în cealaltă latură în care să zici nu mai mi-ajunge nimeni cu prăjina la nas. Deci asta e diferența între a fi mândru și a fi egoic. Da? Pentru că aici această persoană îți va scoate în evidență acele calități de care zac în tine și tu nu le pui în evidență și probabil că te va impulsiona sau te va impulsa sau te va împinge într-un fel sau altul să începi să faci anumite hai să spunem așa, investiții în tine, îmi vine să zic. Ca să poți să ai curajul să ieși în față, să ai curajul să te arăți cu toate aceste calități pe care le ai, să le pui pe piață, nu să le ții doar pentru tine aici, ascunse. Da? Poate pentru unii dintre voi este vorba despre partea spirituală, poate unii dintre voi aveți legătură într-adevăr, vă place, uite, nu știu, vă place tarotul, vă place ce știu, orice altceva care are legătură cu aceste științe oculte. Apucați-vă, nu e niciun fel de problemă, în tine zac multe resurse. Important e să-ți placă ceea ce te atrage. Dacă te atrage lumea spirituală, caută drumul către a face din plăcere, către a fi generos cu ceea ce tu deții ca cunoaștere. Pentru că poate știi, nu știu, habar n-am, știi foarte multe lucruri despre orice altceva. Nu, eu zic tarot pentru că de asta mă ocup eu. Dar aici e vorba de a pune în evidență tot ceea ce tu știi să faci, împărțind cu ceilalți. Aici e vorba despre generozitate. Nu te gândi la succes deocamdată până când nu începi să dai primii pași către a le oferi celorlalți din cunoașterea ta. Și apoi, bineînțeles, încet vor veni și recompensele. Ideea este să ne apucăm întâi, să vedem care sunt resursele noastre care vor fi evidențiate de o persoană, insist pe chestia asta, și apoi în a ne porni la drum. Pornim la drum făcând pentru ceilalți, da? Împărțind cu ceilalți din cunoașterea noastră, din resursele noastre. Nu vorbim aici să te duci să dai pe stradă la cerșetor bani, nu vorbim despre asta, să nu înțelegem greșit. Da? Aici este iluminare peste iluminare în ceea ce privește Capricornul în această lună noiembrie. Mă bucur să văd acest aspect pentru că tot ceea ce văd este pozitiv, dragii mei, pentru voi. Îndreptați-vă către a accepta în primul și în primul rând ceea ce alții văd la voi și voi nu vedeți. Da? Acele calități despre care vorbeam. Mulți văd în voi ceva ce voi nu vreți să vedeți. Ori nu vreți, ori poate că vă este într-un fel sau altul, nu neapărat rușine să vă expuneți, dar ceva încă vă ține pe loc și mai este nevoie să mai faceți aici un click mental în care să ziceți gata, ok, renunț și la ultimile lucruri pe care poate, cum ziceam mai devreme, Pluto a vrut să le distrugă la mine pentru că nu îmi sunt de folos. Poate rușinea sau concepțiile astea învechite, dogmele cu care am fost, nu știu, m-am ghidat, de ce nu? Renunț la tot, da, cu turnul în ambele etalări, renunț la tot ceea ce nu mă lasă, Domne, aici să strălucesc, să ajung și eu acolo unde mi-am dorit dintotdeauna. Toată lumea îmi zice că am capacitatea să fac X, Y, Z și eu nu mă văd în stare, pentru că nu am încredere în mine, da. Foarte frumoasă etalarea voastră, foarte, foarte frumoasă, nu mai am altceva. O pup, ne vedem data viitoare. Ciao!